Oh, da! Oh, da! Și iată-ne la primul episod, la al doilea episod de pe acest canal, îmi cer scuze. Astăzi o să ne jucăm Food Draft 18 by Pacey Beats. E un joc cam ca și Food Draft-ul din FIFA 18 real, dar că trebuie doar să simulezi. Astăzi o să facem un draft și pe lângă o să deschidem niște pachete pe care vi le-am pregătit. Să începem. Hai că se încarcă. Hai mă, câte mai încarci. Și poate o să jucăm și pe multiplayer la trading și la online draft. Vedem dacă ne ajunge timpul. Vedem dacă mai vreau să fac. Vedem dacă ne ajung banii. Vedem. Hai mă, te mai încarci mult. Da, după cum vedeți, se încarcă foarte mult. O să pun un pic pauză să vedem dacă se încarcă mai repede. Da, și în sfârșit s-a încărcat. Îmi pare rău că s-a schimbat această imagine. A trebuit să ies și să intru din nou pe joc. Mai întâi o să începem cu draftul. Să vedem formațiile. O să le găsesc 4-3-3-2. Adică 4-3-3 holding și capitanul Alexis Sanchez Neymar. Să-l iau pe Iago Aspas, pentru că e din Spania și Spania sunt majoritatea foarte buni. Griezmannito, Overmars, Ari, Cristiano Ronaldo de 99, Team of the Year. Pedro Biang, numai pentru să fie, pentru ca să fie. Acolo, uite că face link. Oh, Casemiro s-o parte. O să-l iau pe Casemiro pentru că face perfect link cu Isco. Aici Gaia, wow, 79. Nu prea mi-am picat foarte mulți jucători buni. Să-l iau aici pe Mustafi pentru că Pedro Bianchi e din Anglia. Și poate pot să fac cu el un link. Dacă aici îmi vine ceva bun. Uite, în Valencia. E în form. Și e bine. Iago Ererin sau Orestis Carnezis. Să vedem. 88 cu 87. 88 cu 90. Cu Carnezis ne ducem. Așa. Nimic aici. O să-l luăm pe Guidetti pentru că e cel mai high rated. Sergio Asenjo nu prea ne ajută. Carvajal nici el, dar tot pe Sergio Asenjo o să-l iau să vedem dacă ne crește. 88 cu 90. 89 cu 87 nu o să-l las pe Carnezis, chiar dacă e mai mare ratingul. O să las cu rating mai mic. Rakitic perfect pe Festival of Football. Mă scuzați. Chicofemenia. Ce pot să fac eu cu tine? O să-l iau pe Golovin, doar pentru că e cel mai high rated. Nu o să joc sigur. Rooney, Presnel Kimpembe, Eden Hazard, Vidal. Ce jucători. Dar nimeni nu mă ajută. O să-l iau pe Pjanic, că e cel mai high rated. Dar nu-mi place de el. Jordi Alba, ăsta e bun. Ăsta e bun în sfârșit. Și putem să facem ceva de genul. Super. Super. O să-l iau pe Ibrahimovic, doar că e foarte bun. Granero. Bă, dar nu-mi pică jucători. Chiar deloc. Cerishev. Ce să fac eu cu tine? Ai, mă, dăm din Spania aici. Varan, Codin, wow, forță. Și un portar din Spania, stai că l-am deja pe Alves Fernandez să luăm. Da, l-avem deja pe acesta. O să jucăm acolo cu Valencia pentru că n-avem... putem să jucăm cu Gaia, dar nu e mare diferență. Mai bine jucăm cu Valencia. Și avem 100 cu 89. Imediat intrăm în draft. Mă mai joc eu puțin cu echipa și să vedem ratingul.
ne revedem într-o secundă. Da, și revedem. Acum este 100 cu 90. 190 în total. Cel mai bun jucător pe fiecare poziție, atacant Cristiano Ronaldo 99, mijlocaș Rakitic 93, fundaș Godin 96. La atacanți avem 94, după cum vedem, mijlocaș 89, apărători cam slăbuți 88, două ligi, noi avem pe toți din La Liga și pe Valencia din Anglia și începem draftul. După cum v-am zis, nu jucăm noi draftul, o să îl simulăm, uitați cum se întâmplă, nu putem să vedem nicio fază, dar totuși e destul de interesant. Mie îmi place mai mult acest joc decât Footpack, pentru că pe ăsta putem și să jucăm, nu doar să deschidem pachete. Am trecut 2-0 de Porto, dacă nu mă înșel. Acum jucăm cu CSKA Moscova, avem 2-0, 1 minutul 36, 4-0, uai, 5-0. Wow, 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 wow. Acum avem meci cu Napoli. Wow, în semifinale, să vedem. Milik marchează, nu-i bine. Bine, Griezmann. Bine, Rakitic. Bine, bine, forță, 3-1, 4-1. Rakitic face hat-trick. Și suntem în finală cu FC Barcelona, să vedem dacă îi putem bate pe Barcelona. 2-0. Hai mă, am intrat pe o reclamă de aia. Sper doar să nu-mi facă fiță acum. Oh, și s-a terminat 2-1. Îmi pare rău că am intrat pe o reclamă de asta. Dar mă enervează reclamele. Am primit niște premii destul de bune. Aici avem și niște bănuți, niște tokens de ăștia. Și începem, avem 5 pachetele Special Pack, 2 Gold Elite Pack și 10 Optional Plus Pack. O să mai deschid câteva, încă un Special Pack și câteva de la Limited sau cum se numea, de la Lightning Round, mă scuzați. Ok, din primul n-a picat nimic. Hai mă, deschide-te, în sfârșit. Hai. Hai mă, nici de aici. Ba, uite. Benzema. Nu-mi place mie de asta, dar ce pot să zic. Haide, ceva bun din asta. Ok, e walkout. E walkout. Când faci așa, e walkout. 87 plus. Hai, mai german, cred că e... Ce noi? Mă. Cred că e Royce. E cumva Royce? Nu, e o Zil. O Zil. Îmi place de băiatul ăsta, e destul de bun. 88, o Zil. Nu știu dacă la... Nu, lasă-mă place. Mi apar miliarde de reclame, dar nu pot să-mi scot review pentru că... Da. Pentru că după aia nu le mai arăt fețele și mă enervează când îmi scot review. Scuzați. Hai mă, deschide-te. Ce mă enervează. Așa, știi să deschis. Da. Da, workout. Da, spaniol. E De Gea sau Sergio Ramos sau Piqué? E De Gea. Bine, băi! De Gea, super. Începem în sfârșit cu un jucător mai bun. De Gea de 91. Îmi place mie de băiatul ăsta, normal că îți place. De a fi cel mai bun portar din joc, normal că îți place. Hai, mă, trebuie să-mi șterg un pic ecranul. Așa. Credeam că e walkout, că mi-a framat așa. Ter Stegen, destul de bun, 87. Da, deci e 88 plus când e walkout. Nu mai știam sigur dacă e 87 sau 88. Pe FIFA e 87 walkout. Jocul ăsta e 88, iar Ter Stegen. 2 Ter Stegen la rând, dar prin cartonașe diferite. Să vedem. Încă un walkout. E din World Cup. L-am și pe Suarez și pe Cavani, așa că poate... și pe Godin. Nu, pe Suarez nu l-am, deci e Godin. E Godin. E foarte bun pentru trading.
și Di Maria pe acolo. Sau pentru SBC-uri. Eu nu prea îmi place să fac SBC-uri, așa că zic pentru trading. Marfa Sensio destul de bun, îmi place băiețașul ăsta. 81 plus pack. Haide! Ai, mă! Măcar să fie 83 plus. Fix 83, Rui Patricia și Nani de 83. Haide. Ultimul 81 plus players pack. Ai, mă, nimic. Mahrez. Gold Elite Pack. În sfârșit, pachetele bune. Gold Elite Pack. Hai, mă! Dacă nici din ăsta nu-mi dai workout, mi-l dai pe pepperoni. Îmi place mie să-i spun la Pepe. Hai, acum trebuie să-mi dai workout. Bă, dar nu-mi dă workout! Hai, mă, Castillo 81. Sergio Busquets. Ultimele 5 pachetele de la MyPax, că după aceea să mai cumpăr și de la Lightning Ground și de la BuyPax. Haide! Așa. Să vedem. Bă, deci așa nu se poate. Din astea mai bune nu-mi dă workout. Și din 81 plus packs care să nu vorbesc urât. În sfârșit îmi dă și mie workout. După atâta așteptare. Ai, mă, nu zic că iar e Godin. Nu, acum mai sunt Cavani, nu Suarez. Suarez v-am zis că nu. Cavani, deci nu puteai să mi-l dai și mie pe Suarez. Uite, 89 Edinson, Cavani, el matador. E bun Lingardul ăla, e bun. Să eu nu mă plâng că am primit un acolo, ce pot să zic, dar na. Încă unul de la World Cup Mode. Cine e? Bă, nu zic că iar Cavani sau... Oricum, e Cavani sau Godin. De două ori Godin în acest pack opening și odată Cavani. Și uitați care i-am dublură. Hai, mă, nu puteai să-mi dai și mie altceva, Negredo. Uai, cum să-mi dai United sau cum să numit ăsta? Aveam două special pack-uri. Haide. Bine. Ce ai, Team of the Week sau? Da, Team of the Week. Așa, francez. Dăm cât de mâini, că Pogba ăla e bun. Lumă, cine e lumă? Payet. Ribery e slab. 8-7 Ribery. Nu prea-mi place de băiatul ăsta. Dar ce poți să-i faci? Ultimul special packs de pe pachetele mele. Hai, mă! Sansone! Ce slăbuț pachet! Ok, mai deschidem. Vreau să deschid Team of the Week pack. Nu știu. Nu am văzut mare lucru din acele pachetele. Hai, mă! Un culu. 800 în culu. Haide, dacă îmi dai acum un Ronaldo, un Messi, un Neymar, un ceva. Haide. Bă, spați joc de mine, Lienard, acum pe bune, dintr-un pachet de 3 tokens-uri de astea care le faci în ani buni. Ok, acum trebuie să fac o alegere între toate pachetele astea ce să deschid. Nu o să deschid un special plus pack pentru că nu îmi place. Am deschis multe și slabe. Un Team of the Season, nu, mai bine deschid un special plus pack, nu știu. Risc, dar cine nu riscă nu câștigă, ce am zis. Ia ture, 8-6. Slăbuț, mai deschid și un All Star Gold Pack. Hai. Să fii tu ăla norocos. Nu. Nu mi-a picat mare lucru. Ivan Rakitic. 8-7. Ce pot să mai fac acum? Să rog pe un trading. Să vedem. Să vă arăt și vouă care-i treaba cu trading-ul ăsta, dar nu cred că îmi intră. Ba, cred că îmi intră. Să văd.
Deja 15 minute aproape. Haide, te încarci mai repede și tu. Însă. Dăm pe autopic pentru că niciodată să nu dați pe ăsta, pentru că nu o să vă accepte nimeni aproape niciodată, doar dacă jucați cu un prieten. Ăștia sunt doar pariure, că am jucat la online draft și la trading. Iar atunci mă pune ca și prieten ceva. Haide, încarcă-te mai repede, încarcă-te mai repede, în sfârșit. Așa, să vedem. Ce, Doamne? Nu să fie Mhactin. Mhactin sau ceva de genul, nici nu știu să pronunț numele ăla. Da. Mhactin has left the trade. Trebuie să-mi dați așa. Trading. Hai mă, că eu vreau să le arăt la prietenii mei cum se face cu trading-ul ăsta și voi le dați. Ce nu putea să-mi dați că nu făceam filmuleț, că nu făceam videoclip. Haide! Că mor în ploaie, că mor în ploaie. Haide, că mor în ploaie și nu am casă și n-am nevastă. Haide, haide. Bă, să vă duceți încolo, că nu intrați. În sfârșit. Loading, please wait. Da, știm deja replica asta. Loading, please wait. Waiting for auto match. Să vedem cu cine aplicăm. 9 am 40. În sfârșit pe cineva care pot să... Hai mă, 9 me, să nu ieși și tu. Așa. Îl băgăm la schimb pe Neymar. Pe Cavani. Hai mă! Da, să știți, aici la trading puteți doar cu dublurile, adică să zic, l-ați prins pe Ronaldo 99, Team of the Year și nu vi-l place. Și vreți să-l dați la trading, dar nu o să vă apară pentru că nu e dublură, doar cu dublurile. Neymar, să mai vedem dacă mai vrei pe cineva. Pe Cavani. Imediat că poate a pus și el pe cineva, nu. Hai, mă! Pe bune, mă enervează ăștia. Le dau feedback la ăștia că toată lumea când intră în trading leftează. Toată lumea. Icky Critter 156 sau ceva de genul. Money. Please. Neymar. Îți place pe Neymar? Asta. Nu. Ce v-am zis că toată lumea leftează? Mai intru o dată că de nu intru pe draft. Că acolo măcar câștig ceva, nu doar toată lumea leftează și eu nu primesc nimic. Hai mă, că deja mă supăr. Hai mă! Sau ceva de genul, Ziah. Doar un arab sau ceva pe acolo. Și le dau și pe Thiago dacă ți-l place. Și pe Cavani. Serios, eu rămas să-l arăt ca forță. Hai, mă bagă pe cineva. Mă bagă pe cineva. Haide, mai bagă pe cineva. Să dau hold to confirm că toată lumea poate și el. Da? Haide. Mai bagă pe cineva, că după aia scot. Sau știți cum puteți să faceți. Să băgați un jucător mai slăbut. Eu să-l bag pe aici, pe Brahimi.
Să vedeți ce o să facă. O să bage și ea. Cel mai probabil. Nu, după aia tare. Așa. Hai, te ready. Haide. Haide. Ok. Haide. Sergio Ramos plus 5.000 pentru Cavani. Hai, mă! Da, reject. Să vedem ce face acum. Poate așa îi place mai multe. E bine și așa. Cavani pentru Sergio Ramos. Ce s-a întâmplat? Și Navas. Ok. Mi-a dat și pe Navas. Wow! Ce afacere bună. Mulțumesc, Jahzia. Ce cum te fi chemat. Intrăm acum și pe online draft. După aia vedem premiile și le deschidem și pe acele pachetele și o să terminăm acest filmuleț, că e deja destul de lung. Jucăm cu Comets, care momentan are un record destul de bun. El alege primul. O să le aleg eu atunci pe Thiago, nu știu de ce, dar da. O să le alegem pe Blanc sau pe Vieira. Hai, alege-l mai repede pe Blanca. Așa. Era clar că mergi pe Blanca. Wow. Îmi trebuie mie acum pe Petersen ăsta. Așa. Wow. Forță, 99 Suarez. Forță. Da, Hud. Facem așa și așa. Ok. RVB sau RB. Sorensen. O să-l iau pe Sorensen ăsta, că e din Germania. Facem un draft pe Germania, se pare. Pentru că mi-a furat el Spania. Doar... acum. Puyol sau Hummels. Oricum. Amândoi mă ajută. Da, l-a luat pe Puyol. Eu iau pe Hummels, că mă ajută. Să iau aici pe Balogun. El pe Mandi. Pentru că el își face din Spania. Sau din Anglia? Nu, din Spania. Ce? Sau ce își face ăsta? Ok, Alaba. Alaba e perfect. Că el VB e din Germania, e perfect. De asta nu mă ia el. Wow, deci mi-e frică. Nu l-am avut. Ok, o să-l bag pe Thiago aici. Și pe Petersen aici. Ok. Nu avem pe nimeni din Germania, să vedem. El din ce își face? El își face ceva cu Spania și... Da, ceva cu Spania. Atunci o să iau eu. O să iau pe asta. El o să-l ia pe Costiani. Nu îl iau pe Costiani. Interesant. Dă-mi-l aici pe Neuer. Deci e bine dacă mi-l dai pe Neuer. Ai, mă! Nimic nu mi-ai dat. Să-l iau pe Dan. Și vedem în continuare ce se întâmplă. Cruze ăsta, da. Dacă îl iau pe Cruze ăsta, îl scop pe Suarez, care e de 99. Da, asta o să fac, că n-am ce să fac altceva pentru chemistry. Pentru că poate facem 100, dar o să ne scoată 2, cel puțin, de la rating. Cine mă ajută, nimeni nu mă ajută, Batra, ori asta. E din Germania, da. Mi-a spus, da, 2. 2 la rating, îmi cer scuze. Kimmich ăsta, forțoasă. El o să-l ia pe Modric, era clar. Trebuie să știi și din ce își face adversarul echipa pentru ca să-i furi jucătorii. Dacă nu ai nevoie de nimeni, poți să-i furi jucătorii lui. Ia-l pe Deulofeu. Așa, mulțumesc.
băgăm pe Hector acolo și pe Kimmich acolo. Nu știu, unii zic Kimmich, unii zic Kimmich, eu zic Kimmich, pentru că ei, cei care zic Kimmich, zic pe engleză, că se uită la jucătorii la jucătorii de FIFA de pe engleză, dar pe germană, pentru că eu fac germană, da, și știu germană, H se citește H sau Hi sau ceva de genul. Kimmich. Atunci se citește Kimmich. Scuze cu gramatica și toate astea, da. Da. Să știe și relații. Să vedem acum pe cine îl alege, orice. Am făcut 100 chemistry. Hazard de 98 pentru rating. Tu pe cine le iei? Pe Isco sau pe Griezmann? Probabil pe Griezmann, pentru că nu avem LV. Sau poate o să-l folosesc LVB. Vedem pe cine le ia. Da, îl ia pe Griezmann. Aș vrea un atacant acolo în locul lui Petersen, pentru că mi-e frică cu Petersen ăla, că o să-mi scoată. Na, da, am nevoie de 3 schimbări. Balogun ăsta, Dahoud ăla și Petersen. Wow, nici nu am văzut pe cine mi l-a luat. O să-l iau pe Honda. Doar așa, că de ce nu. Goretzka, asta măi, Goretzka sau Keita. Wow, e greu acum. Mi-e place de Goretzka, dar și de Keita. O să-l iau pe Goretzka. Îmi place mai mult de Goretzka. El a luat pe Keita. Să vedem acum. A luat Porta. Și nu i-a picat nimic din Spania. Dar nici mie din... de asta că eu am deja. Din Germania. Acum un fundaș din Germania, că e bine. Ai, o să-l ciordesc pe Mina. El o să-l ia pe Varan. Pentru că își face din Spania. Am zis. Și acum trebuie să-mi dea un Boateng sau ceva. Dacă îmi dă un Boateng sau ceva... Uite, Penaldo. Penaldo mi l-a dat, Penaldo-l iau. Acum ne facem echipa și revenim.